Odată cu sosirea primăverii, noi sărbătorim ziua scumpilor noastre mai mici. Nu, într-adevăr, se spune, mama, soarele e unul, mama una este. Cine se spune? Nicu? Micșor, Micșor. Poezie, îi spune poezie? Da, îi spune. Floare mică, ghiocel. Ești micuț? Ce mititer. Tu vestești în toată țara. Primăvara. Primăvara. Bravo. Eva Cojocaru. Eva Cojocaru. Hai spune poezie. Hai recităm o poezie. Recităm o poezie. Mama ne, soarele lucește. Soarele e unul. Yeah.
mine recitul poeziei. Astăzi este ziua mamei. Zi frumoasă ca și ea. Toate florile din lume ți le-aș da, măicuța mea. Hai, ne vom doma numai recitul poeziei. Da? E ziua ta, Nico. Marco, Marcus, haideți să spunem poezie și Matei, haide. Nu, vino, mă văd. Și Gabi spune, măicuța mea, măicuță, te vom iubi mereu. Îți mulțumim de toate, suntem tăi. Bravo! Gabriel, te rog și pe poezie. Spune Gabriel, hai veni, și tu. Asta e bine. Hai spune poezie. Mamă dragă! Este moarte, adică mai eu. Și pe tine, pe mai eu. Bravo! Pe ziua noastră astăzi și zvon de primăvară, femeie de oriunde e asta. Femeie de oriunde e azi în sărbătoare, femeia frumusețea, femeia duioșie, dar mai presus de toate, eu dă fără îndoială venirea ei de mamă. Mama.
plânge. Dragoș. Matei, du-te lângă mama. Mama. Azi e ziua ta, măicuță. Nu să-ți dau o floricică. Pe petale scrie așa. Te iubesc, mămica. Mi-am. Multă sănătate, frumoase împliniri, bucurii de la copii, să rămâneți în continuare frumoase, tinere, iubite și stimate. O primăvară frumoasă! Mulțumim! Ia uitați-vă ce am eu aici. Gabriel! Ce se aude? Aici, vine capreța. Da, vaca nu vine.